Nu știu dacă neapărat am sfatul pentru părinți, dar fiind părinte la rândul meu, nu a fost ușor să stau acasă toată această perioadă de timp, însă mi-a plăcut, pot să spun. Mi-a plăcut foarte mult pentru că ne-am apropiat mult mai mult, noi toți cei patru membri ai familiei. Am petrecut foarte mult timp împreună, am ieșit afară aici în curte la noi pentru că avem o grădină micuță și avem și o stradă privată, am ieșit și ne-am făcut plimbările în aer liber. Ce pot să vă spun este că mă pun în locul părinților care au trebuit să facă ore cu copiilor. Pentru că, normal, părinții și-au continuat activitatea toată această perioadă. Unii dintre părinți, nu toți. Pentru că eu, de exemplu, a trebuit să stau acasă. Eu n-am putut să cânt, n-am putut să fiu pe scenă în fața voastră și în fața publicului meu. Așa cum am pus oarecum în locul părinților care au trebuit să stea acasă cu copiilor, să-i ajute la teme, să facă școală tot timpul cu ei, să gătească, să facă curat, să aibă grijă de gospodărie, de casă. Wow! Deci am făcut și eu toate aceste lucruri în toată această perioadă. Înainte făceam, dar nu făceam atât de mult. Să zic, nici pe jumătate, pe un sfert. Pentru că întotdeauna în weekenduri plecam la concertele mele. Deci eram plecată în weekenduri de acasă, eram la concerte, eram la tot felul de evenimente care țin de cariera mea și de viața pe care o am ca și artist. Într-adevăr, ne-a schimbat în bine. Așa cum am spus la început, ne-am apropiat foarte mult. Am simțit relația mamă-fică am simțit-o mult mai aproape pe Sofia toată această perioadă, pentru că trebuia de fiecare dată când eram în casă și găteam sau făceam curat sau, mă rog, organizam lucrurile în casă, ea era la ore. I-a plăcut foarte mult școala online. Mi-a plăcut și mie, de ce nu? Pentru că atunci când avea pauze, în timpul orelor avea pauze, cobora jos, cobora la masă. Mama, mi-e foame. Sau mama, îmi doresc ceva. Mama, uite ce am mai făcut la oră. Mama, dar uite ce a spus profesorul cu tare. Sau uite ce mi-au spus copiii. Deci aflam informații în timp real. Și asta mi-a plăcut. Mi-a plăcut foarte mult. Așa, când ea mergea la școală, era destul de complicat. Venea acasă și poate că uita să-mi spună niște lucruri. Sau dacă nu eram acasă, nu mai avea când să mi le spună. Poate mi le spunea seara. Sau, de exemplu, trecea ziua, nu mai putea să-mi spună toate informațiile pe care ar fi vrut să mi le spună în timp real. Deci asta s-a întâmplat până la urmă acasă, toată această perioadă, așa cum am spus, o perioadă frumoasă pentru noi, pentru că ne-am apropiat ca și familie, ca și sentimente. E clar că s-a legat o altfel de relație. Dacă stau bine să compar relația cu copiii mei față de relația pe care au avut-o părinții mei cu noi, este una mult mai caldă, mult mai plină de emoții și de armonie. Eu doresc tuturor părinților multă putere să treacă peste această perioadă. Poate că va mai dura un timp, nu avem de unde să știm. Ne dorim cu toții să treacă cât mai repede. Vă doresc multă putere, vă doresc să vă apropiați cât mai mult de copiii voștri, să încercați să înțelegeți, să fiți în permanență în preajma lor și să le vorbiți de fiecare dată despre toată această problemă pe care astăzi o trăim cu toții, despre toată această pandemie și despre ceea ce se întâmplă astăzi, despre realitate. Cu siguranță ei vor rămâne cu niște sechele pe viitor, dar în același timp vor rămâne cu amintirea că au petrecut o bună bucată din viața lor, o perioadă din viața lor, au petrecut-o alături de părinți. Până la urmă, este ceva bun și în acest lucru. Faptul că ne-am apropiat, că ne-a făcut să ne iubim mai mult, să ne apreciem mai mult și să ne dorim să fim în fiecare zi unul alături de celălalt. La invitația celor de la UNICEF România m-am alăturat campaniilor de conștientizare a importanței sănătății mentale în contextul pandemiei. Mai multe informații despre campania Spuneți Oful găsiți pe site-ul UNICEF România.